Mă aflu în satul Gherdeal, o veche așezare a sașilor, înființată în urmă cu 7 secole de coloniști germani aduși aici. Această așezare era aproape depopulată la mijlocul anilor 2000, însă între timp s-au mutat aici străini, dar și români și sași care au revenit din Germania. Acum satul este ceva mai plin de viață decât în trecut. Este un loc căutat de turiști datorită caselor sale pitorești și așezării sale între dealuri. Este un loc cu arhitectură aparte, foarte liniștit și cu un sol bun, aflat undeva deasupra văii Oltului, la vreo 30 de km de Făgăraș, la vreo 50 de km de Sibiu și 60 de km de Sighișoara. Cum era viața în 2000 când v-ați mutat aici? Cum era? Foarte bine. Dar cum era satul? Erau multă lume? Nu, erau 6 familii și acum sunt 2. Am murit. Erau 6. Oamenii plecați în Germania. S-au plecat în Germania și care au case, mai locuri care au case. În concediu, când ia concediu din Germania, vine aici, stă o săptămână, pleacă. De s-au mutat și a spus că s-au mutat englezi, germani. Da, păi ăștia, avem mulți din București de aici. Așa, băieți care au cumpărat casă din București, băiatul ăla care are casa acolo englez și nevastă din București. Și își renovează casa. Nu mai face. Înseamnă că pe viitor cumva o să fie satul mai animat. Da, sunt băieți din București care au cumpărat, uitați aici, prima așa 2 case cumpărat din băiatul din București. Mai încolo, în stânga de la, zici că ai fost la Daniel. Da. Daniel, stai cum, Verescu spune, nu? Mitran. În fine, ideea e că... Dar e localnic de aici el? Nu. Deci localnici nu prea mai sunt, a spus. Nu. Localnici atâta sunt. Băiatul ăsta și mai are un frate. Sus. Și nenea, el e în Germania. Dar chiar care e de aici, născuți aici, noapte ca nicăierea, ăștia 2 mai sunt. Dar de ce ați ales să vă mutați aici prin anii 2000? Eu m-am mutat că am lucrat la 5 la unitate militară, îngrijitor de animale. Am fost la UE. S-a desființat locul ăla de muncă la armată. Și am plecat de acolo, am avut oi și eu și fecerul și ne-am mutat aici pentru o pășune. Și băiatul a zis că rămâne și el, n-a rămas, a avut el 250, eu 250, eu și am rămas aici. Băiatul a plecat în Germania, n-am mai venit și a cumpărat casă acolo. Eu am cumpărat casa aici, sunt din Vrancea deloc, am casă și acolo. Și am rămas pensionar. Despre satul ăsta, ce puteți să ne spuneți? Cum era acum, să zicem, în copilăria dumneavoastră? Ați crescut aici? Da, prin copilărie nu. S-a dus, da. S-a dus? Au fost mulți germani, mulți sași? Sași români toate. Și români și sași? Și români și sași. Și, acum, cum zice, țigan. Dar nu era vorba de aia, că ne-am avut bine cu ei. Dar puțin, erau pe partea asta, în sus. Unde e pensiunea acum. Acolo cumpărat de la ăștia. Și erau și mulți români. Și sașii ori cam plecat, după 1990, din câte am înțeles. Mulți de prin 83 au început să plece. Eu vândut regimul. Păi dar știi, dacă cum știu eu, pentru unul plătea de acolo $800 sau 8.000. Nu știu precis, cam așa ceva plătea. Un neam de-a lui ca să-l s-a plecat și atunci. Plus că unii mai fugeau ei sau plecau, dădeau și ei bani ca să fie sigur că ajung acolo. Dar nu prea, cum să zic, sunt. De exemplu, unde au rămas căsile, știi, se și de prin Brui. Nu știu, în 5 dacă a fost, care au plecat înainte de Revoluție, știi, după ce a murit Ceaușescu. Aia, eu luat primăria casele. De exemplu asta, a fost luată, casa asta. Na, și proprietarul, un german a primit ceva bani, nu știu cât. Na, și așa mai fost încă. Și după aia au venit să-și recapete, să-și răscumpere casele. Nu au mai venit. Nu mai. Nu mai venit. Sunt un exemplu, el nu, tibetinul, el nu are treabă. Știi?
a fost pus pe cineva, o mai fost, știi, o mai pus pe cineva la, cum să zic, să îngrijească. Și nu, știi, nu s-au vândut, nu știi, nu, Da. știi, cum să zic. Aici bănuiesc că era și o comunitate mai mică, pentru că satul e un pic mai izolat, nu? Păi acei cât, vreo 100, nu, cu totul vreo 200 și ceva, prin 70 și ceva. 7, cam așa. Și până în anii 2000 ori cam plecat toți, nu? Da. Păi ce în 2000? Păi Până în 90. s-a terminat Revoluția, în 90 deja au plecat tot. Dar de ce se grăbeau, să zic așa, că și aici... Păi, așa a fost. Da. Că tot gata, că de Germania acolo e mai bine. Da. Și-au Acum, dus cam toți ăștia bătrâni. S-au dus. Pe care au plecat. și copiilor mai- nu mai vin? Sau Nu să-și mai vin vadă? copii, dar sunt multe care nu mai vin. Acum totuși e o zonă turistică, să zic așa, adică vin turiști și sunt interesați de zona asta. Cum să nu? Păi da, te și nervează când vin. Păi da. Spun de ce. Păi ații nu-i de ăsta motocross sau mă rog asta. Merg pe câmp, are pe câmp, pe acolo poți să te duci. Că nu e asfalt. Păi face un praf de rănai, n-ai văzut. Da. Știi? Și nu ia când ia curba. Și vecinul ăsta. Hai, ce să ne dea, și eu mă nervez. Dacă îmi bagă așa, știi, bagă tot, cum să zic, în curte. Nu, și ei nu, vin, zici că băi, dar ții nu e... Da, așa e. Suntem oameni vârstă, nu mai sunt, dar are teren, poate să ducă pe dincoace, poate să ducă pe Da, da, da. Da, Da, așa și e. asta e, nu știu, vreau să dea ei mari sau ceva, că ea, dar așa, știi cum fac ea, abarează, zici că dacă e trânsom, te trezește. N-ați plecat în Germania? Nu. Mai bine? Bătrânii nu au vrut să plece. Nu. Nu. Și-au rămas aici. Da. Mai ales taică-mi tata, dar mama nu mai vrut. Mama a fost deportată în Rusia. Și în 1945 o luat-o. Da. Că numai toți știi că ne-au deportat. Da. Mulți Eu fost din în sat. Da, foarte mult. Mai ales femei. Și bărbați au fost. Unde a lucrat mama în Uniunea Sovietică? În ce loc și la Așa ce? era. În Donbass. În Donbass. Bine, acum ăsta, Ucraina. Da. Acolo erau multe mine, dar bine, erau și da, alte lucruri. Da, acum nu, acum. Dar ea nu a lucrat în mină, bănuiesc, sau Da. în mină? Da, pe Tomas, acolo a fost fric, iarna. Și ăștia care lucrau afară erau un fric, cam. Și care lucrau, zice, de-abia așteptam să intrăm în mină. Era căldură. Era mină de cărbune? Da, pe multe mii de cărbune. Acolo era și aur, probabil, și... sau mai sus, undeva, mai spre Siberia. Nu este. Și... Eu am găsit actele, că noi luăm pensie după ea, după mama. Mhm. Și am găsit actele în pod, am tot căutat și am că, da, mă uit, am găsit, mă, că nu puteam face fără. Va povesti cum era la sovietici. Cum au fost cei 5 ani petrecuți acolo, sau câți ani? Rău. În lagăriu băgat. Fără niciun geam, nimica, la 2 etaje acolo, ca un fel de bloc acolo. Și multe de ăștia femei, zice, care erau de pe la orașe. Folate și mulți de la oraș. Ea cam mureau. Dar pornit mâncare. Mă rog, ciorbă de... Adică din specla, de ăștia. Și mai mergeau pe la rusoaice. Știi că când cozăști acum și arunci ăștia cojile la... și luau de elea și fierbeau încă, dacă se băceau mâncare. Dar aveau noroc că primeau porte de zahăr. Îi ajută, le creștea un pic energia. Da, zahăr. Și Da. pâine. Și apoi bărbații mai da zahărul, da la femei și știi, nu știu, mi se pare că primea și țigări. Și apoi dădea și țigări și zahărul. Ultima anul a fost mai bine. Da. Le-au plătit. Dar când s-a întors, liber un pic. Da, când s-a întors, regimul comunist totuși era cumva împotriva germanilor sau autoritățile locale. Nu prea au avut treabă. Nu. Păi mulți nu s-au mai întors. Mulți au luat încolo. Câte germani. Da, așa. Mulți s-au dus și acolo au rămas. Și
Și Că am și un unchi, are un frate sălutaică, a murit acum. Era tot așa. Dar au fost închis. El a fost la, știi cum era ăsta Hitler cu armata. la SS. După aceea a fost la SS. Păi îi lua pe toți, sau și pe toți. Nu, dar a fost pușcărie, au făcut în Rusia. Și de acolo a fugit. Cu încă nu știu, vreo 2-3 în Germania de Est, nu în vest. Și apoi după nu știu câți ani, de aceea au plecat din democrată, a plecat în federală, de acolo. Cu totul au făcut bizul de vreo 15 ani. Comunitatea au fost până la începutul anilor 90, au mai fost, Da. se mai vorbea germană pe aici, pe uliță. Dar cum să nu germană nu săsește? În Săsește. Da. Deci cumva o germană foarte veche. Nu, săsește, cum se vorbește, mă rog, seamănă în... Știi, sunt cuvinte care seamănă cu germană. Da, dar e o germană, nu. Germană e germană, nu. Săsește Dar e mulți care dumneavoastră- nu pricepe. Eu dacă din un neam și zic, vorbesc pe săsește, nu știe. Mai înțelege, știi, mai seamănă câte un cuvânt în... Da, că au fost acolo și multe regiuni, cum Săseasca nu prea seamănă cu ce vorbesc șvabii acolo în Banat. Nu, e altcum. Da, erau mai de la țară, să zic. Nu, au un accent anume, șvabii, Înțeles. că cunosc. So we're from Germany. We went on vacation in Transilvania, and by chance we came to this village, and yeah, we really liked it. And also then we met Daniel, and he said there's this house for sale, and if we are interested. And suddenly we were like, oh, maybe this is an option to move here. And so before we were just on vacation, but then we had the idea of, okay, maybe we are actually going to move here. And so we looked at this house, we looked at other houses in other villages, but yeah, the other ones, I don't know, we didn't like so much, and we really loved the atmosphere here, and it was pretty much kind of what we were looking for, like to live very remotely, with a lot of nature around, not so many people. We're originally from the city, so we're not countryside people. In which city you have lived until now, until you move here? Several cities, but we're from Munich area in Germany. Do you- And yeah, Do you have a connection with Romania? yes. So my mother is actually from Bucharest, so I'm half Romanian, but I grew up in Germany, and she already moved very early to Germany. So yeah, I didn't learn Romanian at home, so now I'm learning the language. I always heard the language, but not like I didn't learn it. And my husband, his mother is Saxon from near Sibiu, from a village, a Saxon village, and so yeah, so we both have on our mother's side a connection to this region, to this country, and that's why we came on vacation, because we were interested, but to make a road trip to learn more about Romania, about Transylvania, and so we didn't really plan on moving here, but it happens, and I don't really believe in coincidences, so I think, yeah, maybe it was, or it was a coincidence, you don't, so it was mostly that we wanted to have so we had a vision of how we wanted to live, and we already knew it was kind of difficult to realize this in Germany, like to have a big garden, an old house. These things you don't really find anymore in Germany, or they're so expensive you can't buy them. So we already knew that probably we will move to a different country. It was not the plan necessarily to move to Romania. It could have been another country, but we were here on vacation, and that's how. And we really liked. Well, compared to other villages, we had a specific vision. Like, for example, we didn't want a big road, so all the villages with a road through the village, at least that was not so interesting for us. And yeah, and we really liked that it was so remote here, that there are not a lot of people. And also what really was an argument for me was that most of the people, the big majority of the people living in this village chose to live in this village. Like, they were not, they also moved from the city, from other parts of the country here, so it was not like
village where everyone was born there. They lived there for it's a different feeling when there are other people a little bit similar to us also who had this idea of living in the countryside, who intentionally moved there. So that was also one reason for us to choose Gherdeal. And also, that there's not a lot of people. We like living quietly, but we like also the people here, of course, but it's a nice mix. It's not like Traditional village. it's not like a traditional village where you meet everybody on the street when you go for a walk. But then if you meet each other, it's also very nice. So it's quiet. I like the quietness and and so it was also a big reason that we already met Daniel. We already met other people before moving here, and we all thought they were very nice. So it was like we already had some connections that we made in this short vacation, and so that was a reason, or it helped us to move here compared to other villages where we wouldn't have known anybody. This village, it's like an old German village, or did it remember like Germany from the past, from the period of time? 100 years ago. 100. I don't know. I don't really know because I didn't grow up in the village in Germany. I'm a city girl, so to say. So I don't really know. But probably, I like learning about the history here of the villages and how the Saxons. I learned it from my husband's mother, because she still grew up in a Saxon village when there were still the Saxons here in the country, and so she told us a lot about how it was to live in a village and how the village life was. So that I find it very interesting to learn about this and to discover the roots here. So that's very interesting. Okay.